Trei hraine la răsăritul, trei hraine la răsăritul. În contextul sărbătorii nașterii Domnului, corul preoțesc misionar mitropolit Visarion Puiu al Episcopiei de Bălți, dirijat de către arhidiaconul Mihai Anton, a susținut marți 20 decembrie 2022 un repertoriu de colinde. Slujitorii Sfântului Altar au fost însoțiți de către Preasfințitul Părinte Antonie, Episcopul de Bălți. Preasfinția sa a menționat că Episcopia de Bălți a dorit prin intermediul acestui repertoriu să mulțumească Arhimandritului Nicodim Gheorghiță, starețul Mănăstirii Hadâmbu, pentru tot sprijinul acordat în ultimii ani. Ca o ofrandă, ca un dar pentru Sfinția voastră, pentru Mănăstirea Hadâmbu, în semn de mulțumire și de respect pentru tot binele care îl faceți Basarabiei, basarabenilor și în mod special Episcopiei de Bălți. Vă mulțumim și la mulți ani, Părinte! La rândul său, Părintele Stareț Nicodim și-a exprimat recunoștința față de Părintele Episcop Antonie și față de preoții Episcopiei de Bălți. Cei mai buni cântăreți, să spun așa, predicătorile Basarabiei, puteți să le numim, dacă îmi dați voie, extraordinar de frumos. Mi-ați cântat și încântat totodată. Este o bucurie imensă pentru mine și țin să vă mulțumesc personal prezenția voastră. Nu cred că meritam eu așa mare surpriză, dar iată că Maica Domnului dă semne că cât de cât merit puțin el, că vă iubesc și vă prețuiesc atât pe prezenția voastră. Țin foarte mult la părinții slujitori care îi ocrotiți și îndrumați la tot ce este bun și cu siguranță am încredere că părinții care sunt deva cei tineri în formare, cu darul lui Hristos și a prezenției voastre, vor ajunge departe. De ce nu? Maicuța Domnului să rânduiască, să înmulțească obștea preoțească și să vă dea Hristos și Maica Domnului ce meritați, bine meritați cu toții, să vă bucure Maica Domnului și să ne bucurăm de acest praznic împărătesc a pruncușorului Iisus Hristos, prezența prezenției voastre. Sunteți un model de ierarh și ar trebui să luăm și noi preoții, și noi părinții, de modelul smereniei prezenției voastre, a modestiei prezenției voastre. Și vă admir și vă apreciez. Câteva gânduri au fost transmise apoi de către arhidiaconul Mihai Anton, care a remarcat jertfa părinților din cor de a veni la repetiții, unii de la distanțe foarte mari. Mulțumesc în primul rând Preasfințitului Antonie pentru că ne adună și ne ține sub al său omofor și că ne povăsuiește și ne încurajează pe toți. Și mulțumim și Părintelui Stareț că ne dă un model de duhovnicie și de jertfă sfântă pentru neamul românesc și pentru Basarabia în special. Și vreau să le mulțumesc și părinților care de departe vin, chiar de la sute de kilometri, 150 de kilometri chiar vin. Da, vin până la Bălți. Le mulțumesc din suflet pentru toată jertfa pe care o depun. Nu este ușor, dar trebuie să conștientizăm că și acest fapt este un mod de a face pastorație în Episcopia de Bălți. La mulți ani cu sănătate,